Salutare tuturor! Numele meu este Bulgac Ion, eu sunt președinte Asociației Naționale Dezbaterilor Academice și vă spunem bun venit la o nouă dezbatere publică. De această dată am fost provocați de către prietenii noștri de la Asociația Tinerilor Diplomați să discutăm dacă ar fi bine sau nu ca Republica Moldova să părăsească comunitatea statelor independente și sperăm că o să avem parte de un meci frumos. Până atunci, Cătălin, dacă vrei să spui și tu un cuvânt de început. Da, eu doar am vrut să menționez că dezbaterea de astăzi nu reprezintă neapărat poziția fiecărei echipe. Este pur și simplu o simulare pentru a evidenția caracteristicile, argumentele, beneficiile, caracterul mai puțin restrictive ale organizației respective, care ulterior în viitor putea cade. Sigur. Bun. Echipa de la Asociația Tinerilor Diplomați o să joace pe guvern, respectiv ei susțin că Republica Moldova ar trebui să părăsească CSI-ul. Noi, cei de la ANDA, o să jucăm pe opoziție. Acestea fiind spuse și dacă toată lumea este pregătită, eu o să invit toată lumea să-și pornească timerurile în mod individual ca să nu avem probleme la nivel de pe wire. Și dacă toată lumea este gata, noi o să invităm primul vorbitor ca să înceapă dezbaterea. Primul vorbitor voi fi eu, o secundă doar. Deci începem. În primul rând, permiteți-mi să vă salut pe toți și pe colegii de la ANDA și colegii mei de la ATD. Să vă spun că sunt fericit să particip în această dezbatere, în care eu voi fi primul vorbitor a echipei guvernului care susține că Republica Moldova ar trebui să iasă din CSI. Vom veni cu niște argumente irefutabile și pur și simplu impecabile. În primul rând, eu voi vorbi ca prim vorbitor despre conceptul acesta non-funcțional și problemele interne a CSI-ului, iar colegul numărul 2, vorbitorul numărul 2, va fi Căldari Cătălin, care va veni cu două argumente, la fel de bune ca primul al meu, despre incompatibilitatea cu integrarea europeană și sistemul acesta non-funcțional. Iar Pavel, ca al treilea vorbitor, va demonstra de ce argumentele noastre au fost mult mai bune decât argumentele opoziției. Deci asta linie de idei, permiteți-mi să încep. Deci, haideți să înțelegem. Ce e asta CSI? CSI este Comunitatea Statelor Independente și este o organizație regională formată din 11 din cele 15 republici foste a Uniunii Sovietice. Sovietice, cu excepția a 3 țări, și anume a țărilor baltice, Estonia, Letonia și Lituania, precum și Georgia, care ies în 2009 și Ucraina în 2018. Și la fel voi vorbi despre ce ele ies și ce anume din cauza CSI-ului și problemelor interne. Deci, prima carență care este de observat bine la comunitatea aceasta a statelor independente este faptul că statutul ei și principiile de bază pe care s-a constituit această comunitate a statelor independente nu funcționează. Explic de ce. Primul principiu prin care această comunitate se organizează este recunoașterea reciprocă și respectarea suveranităților statelor membre. Și atenție, carență! Federația Rusă este primul stat agresor care încalcă anume aceste principii. Mai departe, egalitatea în drepturi. La fel, carența are comunitatea statelor independente, deoarece cel mai mare beneficiar de drepturi și care își permite să facă orice în această comunitate este anume din nou Federația Rusă. 3. Neamestecul în treburile interne. Și din nou, CSI-ul are carență la acest capitol, deoarece Federația Rusă se amestecă nemijlocit în treburile interne. Și 4. Renunțarea la aplicarea forței. Și din nou carență la acest capitol, deoarece Federația Rusă, din nou, ca stat principal în această comunitate a statelor independente, din nou violează acest principiu. Și acum, o chestie interesantă. În anul 1997, Georgia, Ucraina, Azerbaidjan și Republica Moldova fondează Guamul. Această denumire vine nume de la Georgia, Ucraina, Azerbaidjan și Republica Moldova, ca organizație care încearcă să împiedice influența rusă în fostele republici sovietice. De ce anume aceste țări care la fel au fost parte și sunt încă parte, în afară de Georgia și Ucraina, care în 2009-2018 ies anume din cauza conflictelor, de ce acestea fac acest Guam? Anume din cauza că ele au suferit nemijlocit din calcarea acestor principii prin care s-a fondat CSI-ul. Republica Moldova a avut război intern cu Federația Rusă,
Ucraina are război cu Federația Rusă, Georgia la fel are conflict cu Federația Rusă și Azerbaidjanul la fel conflicte teritoriale cu Federația Rusă. Deci, CSI-ul acesta deja nu oferă nicio echitabilitate și nicio bază de a încredința un stat care este deja în CSI, că el va beneficia de aceste principii pe care el se bazează când a intrat în CSI. Adică deja este pasibil de a fi violate aceste principii de către un stat principal din CSI, Federația Rusă. Deci nu mai are sens să fim în CSI. Prezența în CSI nu are nicio finalitate pentru Republica Moldova. Este o simplă adunătură, putem spune, a președinților unor state, deseori falimentare la nivel politic, economic sau social. Și explic de ce nu are nicio finalitate, deoarece masa mare de întâlniri care au avut loc în cadrul CSI-ului nu s-au terminat cu nimic. Niciun acord bilateral, niciun acord, de exemplu, de suport militar, economic, social, nu au fost semnate. Deci este pur și simplu un loc unde Republica Moldova există, dar nu are niciun sens. Și cheltuie bani pentru diplomații care îți duc încolo, care efectiv nu vin cu niciun rezultat. Pentru ce nou asta? Și acest argument este primul pe care eu vreau să-l aduc în această dezbatere. Lipsa finalității. Nu mulțumesc. CSI-ul este ca tare o tentativă de menținere a URSS-ului sau a ideii URSS-ului într-o stare vegetativă, ceea ce reprezintă în sine o prostie ordinară. Explic de ce. URSS-ul dispare ca sistem politic, economic, social, iar noua țară, Federația Rusă, care într-un fel își asumă continuitatea acestui URSS și celelalte state independente ca consecință a destrămării URSS-ului, se încadrează într-o nouă politică economică, socială, politică. Dar CSI-ul în esență reprezintă bustul URSS-ului care în practică nu dă nimic. De-aia și vorbim despre faptul că nu are niciun sens CSI-ul pentru Republica Moldova și prezența Republicii Moldova în acest CSI. Te rog o întrebare. Da, te rog. Bun. Presupunând că tot ce spui tu până acum e adevărat, întrebarea e următoarea. Care o să fie impactul ieșirii Republicii Moldova din CSI? Care credeți voi că o să fie consecințele și cum trebuie să răspundem noi la ele? Simplu. O întrebare destul de bună care, în principiu, răspunsul este fix ca finalitate despre care am spus că CSI-ul nu are niciun impact ieșirea și niciun impact faptul că noi existăm în trânsul. Dacă o să încerc să insinueze faptul că noi o să pierdem o piață rusă, una alta, 80% din produsele noastre, de exemplu, se duc în Europa, unul la mână, doi la mână. Nu este niciodată exclus acorduri bilaterale cu alte state care inclusiv au fost în CSI sau care n-au nic cu CSI-ul. Așa că CSI-ul nu ne acordă nicio facilitate și de-aia spunem că nu are niciun sens existența Republicii Moldova în cadrul acestui comunitate a statelor independente. Ceea ce, din nou, în primul rând, violează de nenumărate ori un stat din această comunitate, violează drepturile și principiile principale de existență în această comunitate, care este Federația Rusă, și doi la mână nu are nicio finalitate pentru noi. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc pentru atenție și votați moțiunea. Bun. Așa. Îți mulțumim frumos, Cătălin. Primul vorbitor de la echipa opoziție o să fiu eu. Și o să încep în 3, 2, 1. Vă spunem că principalitatea excesivă poate fi nu doar ridicolă pentru cei care dau dovadă de mai multă rezonabilitate la nivel de o întrebare anumită, ci și destructivă pentru cel care rămâne a fi principal. Ca și echipa opoziției în dezbaterea de azi, nu ne batem cu flagul în mâini pentru CSI și nu spunem că asta e organizația perfectă fără de care Republica Moldova ar muri. Ceea ce vrem noi să facem este să fim rezonabili și să demonstrăm că în contextul actual părăsirea CSI-ului pentru Republica Moldova nu este un comportament rațional care are și acest comportament ar urma să aibă consecințe destul de grave sau ele ar fi nule, o să înțelegeți la ce mă refer mai târziu. Echipa guvernului, ca să câștige dezbaterea asta, trebuie să facă un singur lucru, care, din spusele lor, e destul de simplu. Să demonstrează că avem mai multe de câștigat de la ieșirea din CSI decât ceea ce o să pierdem.
În momentul în care ei vă spun că nu câștigăm nică, dar nici nu pierdem nimic, asta nu credem noi că este o atitudine bună față de dezbaterea asta din partea echipei guvernului. Bun, o scurtă contextualizare, să vorbim despre ce înseamnă CSI-ul. CSI-ul este o organizație internațională regională. Organizație internațională, chiar dacă echipa guvernului preferă să numească o adunătură de președinți a țărilor aflate în faliment, asta are statut de organizație internațională regională, formată din 9 state și care mai mult nu are caracter suprastatal, adică ea nu se află deasupra statelor, de aici jumătate din argumentul lor despre cum CSI-ul nu rezolvă problema cu Rusia e nevalabil, dar vorbim despre asta mai târziu. De fapt, CSI-ul a asigurat destrămarea pașnică a URSS, adică a fost, nu știu, dacă vreți, un fel de acord de divorț și doi la mână, la momentul ăsta, noi o vedem ca pe o platformă de colaborare. Și o să explic în argumentul meu de ce orice platformă de colaborare e una bună. Două puncte foarte importante de contextualizare și trecem în argumente. 1. CSI nu înseamnă Rusia și o să vorbesc despre asta. 2. La mână, CSI nu este atotputernic și nu trebuie să rezolve toate problemele, dar trebuie să rezolve măcar câteva. Și noi să demonstrăm că CSI-ul face treaba asta. Bun, cum ne structurăm noi ca și echipă cazul în dezbaterea de azi? Eu la nivel de vorbitor numărul 1 o să aduc o analiză la 3 nivele. 1. Relația dintre Republica Moldova și CSI, ce avem de pierdut. 2. Relația dintre Republica Moldova și Rusia, care sunt consecințele care o să apară. 3. Relația dintre Republica Moldova și Uniunea Europeană, care nu o să fie afectată nici într-un fel și despre asta o să vorbească mai mult și vorbitorul numărul 2. La fel, vorbitorul numărul 2 o să vorbească despre o diferență foarte mare între probleme de principiu și problemă adevărată și de ce problemele adevărate ar trebui să aibă superioritate în așa întrebări. Înainte ca să trec mai departe, dacă aveți o întrebare. Eu vreau să spun. Da. Ion, înainte de începe, în cadrul Uniunii Europene, acord de asociere a fost semnat un acord de asociere. Acesta are anumite clauze și anumite prevederi care Republica Moldova se obligă să le îndeplinească. În cadrul CSI, la fel, există un acord pe care Republica Moldova, ca parte semnatară, iarăși se obligă să îndeplinească. Cum o să procedeze Republica Moldova când în clauzele în acord de asociere sunt împotriva sau zic scumbat cu acele din cadrul CSI, de care o să prevaleze în opinia opoziției. Este benefic ca Republica Moldova să renunțe la acord de asociere sau la acord din CSI? Bun, e o atitudine sinucigașă să spunem că Republica Moldova ar trebui să renunțe la acordul de asociere cu Uniunea Europeană și noi să facem treaba asta. Iarăși considerăm că cel mai important este să fie de dovadă de rezonabilitate și de atitudine corectă în raport cu ambii parteneri, respectiv asta rămâne la discreția autorităților publice și eu sigur că metode de mediere și de rezolvare a asemenea conflicte există. Bun, două puncte de contraargumentare și trec la argumentul meu. Unul la mână, ceea ce vă spus ei despre respectarea principiilor, să fii principial e bine, dar Nicu o să vă vorbească foarte mult la nivel de vorbitor numărul 2, de ce atunci când ai de ales între a fi principial sau a fi rațional, este mai bine să fii rațional și asta creează foarte multe probleme. Principiile, foarte multe principii în viață se încalcă și asta o fac și oamenii simpli, asta o fac și statele și mulți alții. O să explice Nicu foarte bine la nivel de vorbitor numărul 2, eu nu sunt tare mult în punctele astea. Doi la mână, ei vă spun că nu vor exista consecințe și asta nu este adevărat. Hai să vedem care consecințe o să apară. Bun. Hai să facem o analiză despre relația dintre Republica Moldova și statele membre CSI ca și organizație și care e scopul lor. Ei vă spun că CSI-ul practic înseamnă Rusia și restul președinților care vin să fotografeze pe lângă dâns și noi vă spunem că CSI-ul de fapt este o organizație formată din 9 state unde fiecare stat are drept de vot egal între dânsele. Aici apare principiul egalității care este respectat. Doi la mână vă spunem, și asta este foarte important, că relația între Republica Moldova și Rusia nu înseamnă relația între Republica Moldova și CSI și ele nu ar trebui să fie încurcate. Care este scopul principal al CSI-ului? La momentul dat este colaborarea. Dacă există spațiu de colaborare, dacă există vreo posibilitate de colaborare, CSI-ul este o platformă de comunicare unde oamenii pot să înțeleagă. Despre ce fel de colaborare vorbim noi? Economică, politică, socială, culturală, foarte important în contextul în care noi am trăit 70 de ani într-o țară mare care a fost formată din 15 state. La nivel de apărare, la nivel de educație, colaborare și spațiu de colaborare între aceste state există și asta e foarte important și asta poate să aducă beneficii. Un simplu exemplu, nu știu,
cum cumpăr Republica Moldova tractoare sau troleibuse de la Belarus cu un preț mai mic. Întrebați să vedeți ce fac ei treaba asta. Și cu siguranță CSI-ul, chiar dacă nu el stă la bază la treaba asta, dar CSI-ul asigură comunicare eficientă între conducătorii acestor state și asta e o chestie importantă. De la mână, cum asta se întâmplă? Prin organele CSI-ului. Asta iarăși e o chestie foarte importantă despre care vrem să vorbim. Există consilii între ministrii de externe, consilii între ministrii apărării, consilii între șefii statelor. Deci acestea sunt organele care asigură colaborarea asta. Cât de mult avem de câștigat? Și aici e un punct care l-a atacat echipa guvernului și la care răspundem noi, poate nu avem așa de multe de câștigat, dar ceea ce spune echipa opoziției în dezbaterea de astăzi este că ai de pierdut de fiecare dată când nu accepti o colaborare. Mai mult decât atât, considerăm că pentru Republica Moldova, care probabil la nivel de diplomație este un succes faptul că noi suntem subiect a relațiilor internaționale și nu obiect a relațiilor internaționale. Considerăm că acolo unde există o ușă deschisă și acolo unde te invită oamenii să stai la masă și discuți, este rezonabil să faci treaba asta. Doi la mână vorbim despre relația între Republica Moldova și Rusia, 3 puncte foarte scurte. De ce Rusia ar avea de suferit de la ieșirea Republicii Moldova din CSI? Unul la mână din cauza că asta ar afecta imaginea. Asta e diferit de ieșirea Georgiei sau Ucrainei, care au ieșit pe baza la un conflict deschis, pe baza la un război. Conflictul transnistrean e înghețat. Deci, la nivel de imagine, Rusia ar avea de suferit, la fel cum ar avea de suferit și din punct de vedere geopolitic, slăbirea legăturilor în zona asta, mai ales în contextul în care și Ucraina au părăsit CSI-ul, ar însemna probleme mari pentru Rusia. De la mână, ce înseamnă pentru Republica Moldova probleme pentru Rusia? 1. Asta înseamnă pentru noi probleme. Și nu e vorba despre război, nu e vorba despre armata din Transnistria. În primul rând, noi vorbim despre impact economic foarte grav. Rusia are foarte mult spațiu de manevră și foarte multe modalități de a pedepsi Republica Moldova, fie prin embargouri, chiar dacă piața rusească nu este la fel de dacă ponderea și prezența pe piața rusească nu este la fel de mare cum au fost, sau despre prețurile la gaz, care sunt foarte mari în Republica Moldova și care iarăși sunt o manetă prin care poți fi influențat la noi, nu mai putem acorda pe oară. Ce înseamnă asta? Înseamnă că suntem dependenți de Rusia și înseamnă că nu ne putem permite așa comportament și așa comportament este nerezonabil în momentul în care o să apară probleme. Oamenii vor trăi mai prost și asta e un impact foarte important care trebuie să fie înțeles. Și dacă echipa guvernului își asumă să demonstreze că Rusia nu ne-ar crea nouă probleme și nu am trăit mai prost din cauza asta, încercați să demonstrați. Dacă nu, până în punctul ăsta, noi reușim să demonstrăm că la nivel de relații cu CSI ar fi bine să colaboreze acolo unde pot colabora, la nivel de relații cu Rusia o să avem de pierdut și până în punctul ăsta moțiunea nu trebuie să treacă. Mulțumesc frumos! În cadrul expunerii mele voi prezenta incipient cele 3 puncte de argumentare care elucidează imperativitatea părăsirii CSI, după care voi procede la contracararea argumentelor lansate de către echipa opoziției. Primul argument. Noi trebuie să părăsim CSI deoarece statutul de membru al Comunității Statelor Independente este incompatibil cu integrarea în Uniunea Europeană a Republicii Moldova. Articolul 11 din Acordul pentru crearea Comunității Statelor Independente stipulează că, odată semnat, pe teritoriile statelor semnatare se interzice aplicarea normelor juridice a altor state terțe. Respectiv, dacă dorim să ne integrăm în Uniunea Europeană, acum sau mai târziu, noi trebuie să părăsim Comunitatea Statelor Independente pentru că este în dezacord cu integrarea în Uniunea Europeană a Republicii Moldova. La fel este reparabil și pentru Uniunea Europeană, care este stipulat că pentru a se integra, orice stat trebuie să părăsească orice alt acord de integrare de comerț liber. Bunoară cum a fost exemplul României și Bulgariei, care pentru a adera la Uniunea Europeană au fost nevoite să părăsească acordul central de comerț liber. Complementar, pe această seamă s-au potrivit mai multe expuneri ale comisarilor de extindere a Uniunii Europene, care au menționat tranșant că statutul de CSI este incompatibil cu integrarea în Uniunea Europeană. Este imposibil practic și teoretic să zonezi și să armonizezi legislația a două sisteme diferite. Al doilea argument, CSI nu este o organizație funcțională. Majoritatea deciziilor sunt formale, toate documentele procedurale
sunt cu fazi aplicate și este evaluat și pentru Republica Moldova. Mai mulți lideri din spațiul CSI s-au pronunțat pe această seamă, precum Putin a menționat că CSI este o organizație amorfă, Lavrov a spus că nu au devenit nici o uniune politică, nici o organizație funcțională și chiar și odiosul Voronin a spus că iată, CSI, citez, este o organizație unde ne adunăm, semnăm ceva și după care uităm totul. Complementar, cum a menționat Cătălin, există multiple segregări în cadrul organizației, când sunt stipulate diferite opinii și statele au convergențe diferite asupra politicii aplicate. Și, în ultimul rând, noi trebuie să plătim anual de 5 milioane de lei pentru o organizație funcțională care nu înseamnă nimic, bani care ar putea fi liber direcționați în altă parte. Cel de-al treilea argument. Noi trebuie să părăsim organizația pentru că nu sunt respectate rigorile documentelor și principiilor constitutive ale organizației, care sunt încălcate flagrant de către Federația Rusă. Ea a încălcat articolul 6 al comunității privind respectarea teritorialității, integrității și suverenității teritoriale a Republicii Moldova prin staționare ilegală a trupelor ruse pe teritoriul nostru. Nu a respectat nici articolul 9 al comunității, care stipulează că este necesar de acordat în cadrul unui CSI un spațiu de comerț liber. Rusia, deși noi suntem în CSI, a aplicat embargouri 2003, 2006, 2009, chiar și acum este prezent embargoul rusesc. Deși noi suntem în CSI, Rusia ne interzice să exportăm produsele. Stabilește liste preferențiale unde acordă dreptul mai multor companii transnistrene din Găgăuzia, aplică restricții de tranzit, restricții migratoare și, deși suntem în CSI, plătim cel mai scump gaz din Europa. De ce să ne mai așteptăm? Nu, mulțumesc! Mai mult, în 2017, Republicii Moldova i-a fost blocat dreptul de a participa la adunarea interparlamentară a CSI. Dacă nu ne este interzis dreptul să participăm dreptul la această asociație, dacă nu suntem dezirabili, de ce să mai stăm în această organizație și pe deasupra să mai plătim în fiecare an milioane din bugetul de stat? Pentru a observa dacă există un impact favorabil sau nefavorabil asupra aderenței la CSI, trebuie să vedem ex-statele sovietice care au fost parte din Comunitatea Statelor Independente și cele care nu au fost. Bună oară exemplul statelor baltice, care la început aveau un nivel de dezvoltare, discrepanța dintre noi și ei era nu tare însemnată, însă după ce noi am aderat la CSI, ele au urmat cursul independent, s-au integrat și în Uniunea Europeană și în NATO și au un nivel de bunăstare mult mai mare decât are statele care au fost tutelate de către Comunitatea Statelor Independente și CSI. Nu mulțumesc, la sfârșit. În continuare, voi procede la contracararea argumentelor lansate de către echipa opoziției, care au stipulat care este impactul și ce putem noi avea pe urmă părăsirii Comunității Statelor Independente. A fost menționat caracterul economic destructiv pe care îl poate comporta ieșirea imediată a comunității. Însă noi vrem să menționăm tranșant că aceasta nu este echitabil și relevant pentru cazul nostru. Pentru că Consiliul de Ministri al Uniunii Europene, prin intermediul adoptării mai multor regulamente privind introducerea preferințelor comerciale autonome pentru Republica Moldova, a stipulat că piața Uniunii Europene este liberă pentru toate produsele din Republica Moldova. Este necesar doar ca producătorii și statul să crească puțin calitatea produselor pentru a corespunde rigorilor de export în Uniunea Europeană. Eu nu mulțumesc. Pentru că și actualmente noi exportăm majoritatea produselor în Uniunea Europeană. În CSI doar 15%, în Rusia doar 8%, iar tendința este regresivă. Deci, în fiecare an noi exportăm mai mult în Uniunea Europeană și mai puțin în statele CSI, inclusiv Rusia. Chiar și un șoc economic de bună durată după părăsirea imediată CSI va determina creșterea calității competitivității, va determina producătorii să-și diversifice piețele de extindere și aceasta va determina creșterea produsului acestuia. Chiar și când au fost puse embargourile, deși majoritatea produselor exportate în Rusia, cele exportate în Uniunea Europeană aveau un profit mult mai superior decât cele din Rusia. Însă, retragerea din CSI nu înseamnă neapărat părăsirea acordului de comerț liber. Bună oară, cum s-a întâmplat în cazul Georgiei. A părăsit Comunitatea Statelor Independente, însă nu a părăsit acordul de comerț liber.
Deci, comerțul a existat după părăsirea acesteia. Mai mult, noi, cum a menționat și Cătălin, putem reglementa relațiile bilaterale economice comerciale prin intermediul acordurilor bilaterale cu aceste state. Iar acum îți permit să-mi poți un punct de intervenție. Două puncte tare pe scurt. Unul la mână, nu știu de ce vă se pare vouă că e așa de ușor să crești calitatea produselor moldovenești în contextul în care noi nu avem absolut nicio capacitate în sensul ăsta. De aceea piața europeană rămâne a fi un vis mai degrabă. Doi la mână, cum explicați voi oamenilor, Republica Moldova și din CSI, a doua zi Rusia mărește de 2 ori prețul la gaz pentru Republica Moldova. Cum explicați voi asta oamenilor și de ce oamenii ar trebui să accepte așa ceva? Da, mulțumesc. Chiar după instaurarea embargoului rusesc, atunci a crescut considerabil și exponențial calitatea produselor, pentru că producătorii deja au fost nevoiți să investească și deja, în scurt timp, în câțiva ani, piața Uniunii Europene este deja preponderentă în cadrul comerțului bilateral, în cadrul nostru. Ceea ce ne demonstrează că, în scurt timp, aceasta este valabil, iar exemplu pertinent a demonstrat acesta în cadrul apropiat. Și cea de-a doua întrebare, noi, cum am menționat eu anterior, nu suntem dependenți de către Federația Rusă. Doar cu voință politică putem să nu avem dependență energetică de către Federația Rusă, care este valabilă din cadrul României, și cu piața produselor tot așa, pentru că este o cifră infimă în comerțul dintre Uniunea Europeană și dintre Comunitatea Statelor Independente și CSI. Și în continuare, generalizând, voi menționa ultimele linii argumentative care au fost anunțate de către EU. Imaginea Rusiei va suferi, însă se va îmbunătăți relația noastră, pentru că va fi un semnal către comunitatea internațională. Noi nu vom fi priviți în cadrul Comunității Statelor Independente aderență și aferență la Rusia, ci vom fi priviți ca un stat care dorește să se integreze în Uniunea Europeană. Nu dorim să fim într-o comunitate cu Tajikistan și Kirghistan, însă dorim să fim cu statele independente. Oamenii nu vor trăi mai bine, cum a demonstrat și aceasta, că crește calitatea. Noi ne îndreptăm spre un nou rezonabil și, mult mai mult, punctul cu securitatea. Noi vom avea un spațiu de securitate, ne vom îndrepta spre un spațiu de securitate mai sigur pentru noi. Pentru că în actualul spațiu de securitate care este gestionabil de către CSI, au loc permanente războaie, Rusia își atacă membrii din Comunitatea Statelor Independente. În schimb, noi, prin părăsirea acestuia, ne îndreptăm spre pași grăbiți. Noi precipităm calea spre Uniunea Europeană și NATO, care asigură plenar dezvoltarea și securitatea Republicii Moldova. Mulțumesc! Vă rog să-mi dați 2 secunde să mă pregătesc. Întrebarea principală a dezbaterii de azi, anume, este faptul că dacă este posibilă ieșirea fără probleme a Moldovei din CSI fără consecință la moment. Noi putem să revenim la întrebarea asta peste vreo câțiva ani, dar noi vorbim acum, la moment, ce o să se întâmple, dacă Republica Moldova o să iasă din CSI, dacă o să fie consecință. Și noi, ca echipa opoziției, vă spunem că astfel de consecințe o să existe neapărat. De ce? Pentru că o să existe consecințe geopolitice și pentru Rusia. Imaginea Rusiei o să fie afectată în momentul în care Republica Moldova o să decide să iasă din CSI. Din cauza asta, Rusia cel mai probabil o să iei măsuri. O să iei măsuri în ceea ce ține, nu știu, cum a spus și Ioan deja, de prețurile la gaze, orice mod în care noi putem fi afectați economic și politic de situația în care ne aflăm, de relațiile noastre cu Rusia. În momentul dat, putem deduce faptul că în momentul în care Republica Moldova o să iasă din CSI, ea o să aibă consecințe la nivel politic și economic din cauza afectării Rusiei. Bine, o să trecem la 3 puncte de contraargumentare pe care le am, și anume de integrarea europeană, despre funcționalitatea CSI-ului și despre exportul lui ea, și după asta o să trecem la partea mea argumentativă, unde eu o să analizez anume de ce situația principală este mai puțin importantă decât situația problemică. Adică de ce noi trebuie să ne axăm mai mult pe probleme și să nu apară ele mai multe, decât să ne bazăm pe principiile pe care am putea să le avem. Bine. Mai întâi, trecând la partea contraargumentativă, ne s-a vorbit despre faptul că
faptul că Moldova face parte din CSI este o problemă pentru integrarea următoare europeană a Republicii Moldova. Și aici am două puncte. În primul rând, e foarte important să menționăm faptul că noi nu ne putem permite acum să avem o situație mai rea cu una dintre părți, cu partea de est sau cu partea de vest. În momentul în care noi ieșim din CSI, noi înrăutățim situația. Și ce se întâmplă în momentul dat? O să vă spună echipa guvernului că o să vină Uniunea Europeană, o să vină NATO și o să vă ajute foarte bine. Dar uitați-vă la situația cu Ucraina, care anume a pledat pentru faptul că spre europenizare, spre Uniunea Europeană și așa mai departe, integrarea europeană, și să vedem cât de tare au ajutat în general NATO, cât de tare au ajutat Uniunea Europeană când să vorbim despre conflictul armat care a fost acolo și despre toate modurile în care Rusia a afectat situația politică în Ucraina. UE poate spune că bravo, voi sunteți că ați ieșit din principiu de acolo, din CSI, că acolo sunt afectate unele drepturi ale voastre, dar mai departe aici se termină situația, mai departe ajutorul din partea UE se termină. Mai departe vorbim despre funcționalitatea CSI-ului, ne s-a spus despre faptul că, pe doi vorbitori ne s-a spus despre faptul că asta e o organizație extrem de nefuncțională. Și aici, iarăși, vorbim despre argumentele care le-a adus Ion și despre exemplele care le-a adus Ion. Măcar vorbind chiar și despre faptul că sunt taxe vamale mai mici și alte tipuri de plusuri economice care pot fi aduse. Exemplu cu tractoarele din Belarus mai ieftine. Exemplu cu troleibusele din Belarus care iarăși sunt cumpărate mai ieftin datorită anume faptului că ambele părți sunt membri a CSI-ului. Mai departe, ni s-a vorbit despre faptul că exportul oricum nu e cel mai mult și numai aproximativ 18% din exportul Republicii Moldova e iarăși pe piața CSI-ului. Și aici putem să vorbim mai departe ce se întâmplă în momentul în care Moldova iese din CSI. Noi avem iese 20% de export care cel mai probabil ele o să fie afectate și 20% de export din tot exportul pe care îl face Republica Moldova anual e o sumă destul de mare și în momentul ăsta dat să ne gândim. Este capabil oare piața Uniunii Europene să primească este 20% în locul CSI-ului? Cel mai probabil nu. Și în momentul ăsta piața CSI-ului la fel este o piață extrem de importantă, piața de desfacere a CSI-ului extrem de importantă pentru noi și noi nu putem să o pierdem. În momentul în care noi ieșim din CSI, iarăși noi ne creăm probleme care mai departe o să ducă la faptul că noi pierdem piața asta de desfacere. Acum trecând, da, te rog. De ce, dar dacă suntem în CSI, noi plătim cel mai scump gaz din Europa și Rusia ne interzice să-i vindem produsele? Problema nu este în faptul că chestia cu Rusia și interzicerea de produse este o chestie aparte care e legată de situația între Rusia și Moldova. Ideea este în faptul că în momentul în care noi să plecăm din CSI, problema asta o să agraveze încă și mai mult. Ea nu are cum să se rezolve în momentul în care noi ieșim din CSI și aici, în momentul de față, aș veni cu întrebarea față de echipa guvernului, cum voi ați rezolvat problema ieșirii, cum prin ieșire voi ați rezolvat problema embargoului, problemele economice pe care poate să le impună Rusia și alte state din CSI în momentul în care noi ieșim. Bine, acum terminând cu partea mea contraargumentativă, o să trec la partea mea constructivă din dezbatere și ea constă anume în faptul că noi considerăm că echipa opoziției logic, faptul că orice stat trebuie să acționeze pe platforma politică internațională în conformitate cu interesele pe care el le are. Și în același timp noi avem curajul să credem că pentru orice stat ar fi profitabil, deci e în interesele lui, să aibă relații prietenești, să aibă relații diplomatice și economice cu cât mai multe state posibil, mai ales dacă vorbim despre state vecine, state cu care noi istoric deja ne-am creat o anumită legătură economică, politică și așa mai departe. Bine, să trecem la o analiză de problematică a principiilor și problemelor care apar. Ceea ce ne spune nouă echipa guvernului că e o chestie de principiu că noi nu ne asociem cu politica unor state din CSI, că noi vrem să luăm alt curs și așa mai departe. Problema e în faptul că tu poți face asta și fără a ieși din CSI. Deciziile luate de organele de conducere a CSI-ului nu sunt unele decizii unanime care neapărat trebuie să le facă fiecare stat. Organele de conducere a CSI-ului iau deciziile astea, asta se anunță statului, membru a CSI-ului și mai departe statul decide. El vrea să implementeze sau nu vrea să implementeze decizia. Mai ales vorbind aici despre influența deciziilor Rusiei. Iarăși, cum a spus și Cătălin, au existat și s-au format
GUAMEU, o organizație care anume se ocupă cu faptul că Rusia să nu se poate implica în relațiile interne a altor state. Și aici ajungem la o problemă foarte importantă. În momentul în care noi ajungem să fim atât de principiali și să mergem până la capăt, apar unele probleme despre care deja au vorbit Ion. Probleme de nivel economic, cum ar fi faptul că se ridică taxele vamale, că se ridică prețul la gaz și așa mai departe. Embargourile și restricțiile, iarăși, e o problemă, dar problema asta nu ar fi rezolvată prin faptul că noi ieșim din CSI și respectiv și probleme politice ca stricarea relațiilor prietenești. Exemplu cu Ucraina și Georgia, în care, da, exista conflict, dar în momentul în care Ucraina și Georgia au decis să iasă din CSI, tot ce s-a întâmplat a fost faptul că conflictul ăsta numai s-a agravat mai tare. Deci în momentul de față noi nu putem vorbi despre faptul că ieșirea din CSI ar putea să rezolve oarecare problemă. Și în acest moment noi avem de ales dintre două alternative. Unu, este să fim principiali în detrimentul situației politice și economice, a trecut timpul, în detrimentul situației politice și economice pe care o avem la moment, sau doi, să menținem relațiile deja formate ceva timp în urmă și să continuăm să ne dezvoltăm ca stat, atât având relații normale cu Estul, cât și cu Vestul. Mai ales că, după cum a spus guvernul, că e o încercare de a menține URSS-ul, nu e așa, pentru că noi deja suntem niște state care se ocupă deja pe piața liberă. Ei își fac interesele lor pe piața liberă, ele nu își fac interesul într-o Uniune socialistă care vrea să devină comunistă. Un stat normal care tinde să lucreze cât mai eficient și pentru el și pentru cetățenii care se află în el nu o să permite și nu trebuie să permite să apară conflicte, atât economice cât și politice în statul lui. Din cauza asta, Moldova nu ar trebui să iasă din CSI. Mulțumesc! Așa. Deci, al treilea vorbitorul de închidere voi fi eu. Deci, eu o să încep. Stimați colegi, în cadrul acestei dezbateri au apărut două are de conflict enorme. Și ați vă demonstrez de ce, în baza acestei două are de conflict, echipa guvernului a obținut o victorie colosală. O să începem prima. Știm cu toții că cursul nostru a Republicii Moldova este cel de integrare europeană. Cătălina a enunțat că cine dorește sau statul care dorește să se integreze în Uniunea Europeană, să se apropie de standardele ei, nu trebuie să facă parte din acorduri care ar împiedica sau cumva ar dubla sau nu ar fi în concordanță cu acordurile în cadrul Uniunii Europene. A doua, toată echipa opoziției a menționat că ieșirea din CSI ar cauza probleme grave Republicii Moldova. Respectiv, despre ce fel de principiu a liberei opțiuni, a alegerii a statelor, este în cazul când ieșirea unui stat benevolă din cadrul organizației ar crea probleme. Înseamnă că statul Republica Moldova se află pe baza unui șantaj. Este ținut captiv în cadrul Uniunii Comunității Statelor Independente, anume de către Federația Rusă. Acum o să trec la contraargumenta argumente aduse de Ion, apoi de Nicu și o să demonstrez ce anume echipa guvernului a câștigat în cadrul acestei moțiuni. Ion a spus că CSI este o organizație care a permis ca să destrame Uniunea Sovietică pașnic. Dar uite că nu este așa. A fost conflictul din Georgia, conflictul din Transnistria, conflictul din Abhazia, a fost ulterior în Tajikistan un conflict. Nu putem vorbi despre o încheiere pașnică sau o tranziție pașnică de la Uniunea Sovietică la Comunitatea Statelor Independente. Nu ține deloc acest argument. La fel, Ion a menționat colaborarea economică dintre state și cum aceasta a ajutat statele în cadrul comunității. Putem să luăm aici cazul Belarusului și a Ucrainei și a Georgiei până oară, care, mai ales între relațiile foarte apropiate între Belarus și Federația Rusă, care permanent, în ultimii 5 ani, primea embargouri din partea Rusiei, anume la produsele lactate, produsele agroalimentare. La fel cazul Ucrainei, războaiele gazului în anii 2007-2009, în care practic era
pericol ca Uniunea Europeană să rămână fără gaz. Cazul Georgiei, iarăși plasarea embargoului. Cazul Republicii Moldova, iarăși plasarea embargoului în 2006, 2009, 2015, cum a retirat și Cătălin. Deci ce fel de cooperare bilaterală sau multilaterală în cadrul organizației și de respectarea principiilor poate fi vorba dacă aceste principii sunt încălcate flagrant de către Federația Rusă. Altceva, dacă Rusia ar avea de pierdut imaginea Federației Ruse. Bine, dacă ar avea de pierdut imaginea Federației Ruse, ce ar avea de pierdut Republica Moldova? Iarăși, o piață foarte mică de desfacere și doar o să spun mai departe de ce anume piață foarte mică de desfacere. Iarăși, ce ține de gazul, problemul cu gazul. Acum este, practic, s-a soluționat problema aceasta, s-a construit gazoductul Iași-Ungheni, iar voința politică doar să semneze un contract de furnizare a gazelor și ulterior să avem o sursă alternativă o sursă alternativă de a se aproviziona cu gaze naturale. Iarăși, Ioan a spus de asemenea că, Cătălin a spus de asemenea că Rusia încalcă flagrant articolul 5, articolul 9 și acest lucru nu poate fi normal. Nu este în cadrul Uniunii Europene ca un stat hegemon, cum ar fi, de exemplu, Germania sau Franța, să încalce flagrant prevederile din cadrul acordului de constituire a Uniunii Europene în raport cu alte state mai mici, bună oară, care au venit noi sau care sunt mai slabi din punct de vedere economic sau care ar avea unele pretenții teritoriale sau de alt gen. Nicu de asemenea a spus că a pus tematica războiului, că comunitatea sau Federația Rusă a atacat Georgia și Ucraina atunci când ele au părăsit comunitatea. Dar nu este așa. Georgia a părăsit comunitatea CSI-ul, a părăsit în 2009, anume după războiul din 2008. În cazul Ucrainei la fel. Când a început războiul și anexarea Crimeei, Ucraina se afla în cadrul CSI-ului. Respectiv, nu este valabil acest argument că statele care se aflau în cadrul CSI-ului sau după ce au părăsit acest acord, ele au avut de suferit din punct de vedere militar. Și acum o să dau ție, Ioan, să-mi pui o întrebare și după aia continui. Mersi. Da. Presupunem că moțiunea trece. La data de 1 martie 2021, Republica Moldova părăsește Comunitatea Statelor Independente. În viziunea echipei voastre, ce urmează? Se întâlnește Maia Sandu cu Igor Dodon și cu Andrina Stas să înțeleg să facă integrarea europeană. Trăim mai fericit. Cum arată lumea voastră după ce moțiunea trece? Mersi mult pentru această întrebare. Referitor la faptul cum o să fie a doua zi, pe 1 martie. O să negocieze ca Republica Moldova și CSI-ul să păstreze relațiile, să păstreze acordul de liber schimb. A doua ar fi ca statele sau partidele să se întrunească și pe modelul din România, declarația de la Snagov, să semneze o declarație în care își asumă că Republica Moldova să se integreze în Uniunea Europeană. Acesta o să fie un semnal clar pentru statele independente, statele din Uniunea Europeană. Un alt argument ar fi că colegii au spus că Comunitatea Statelor Independente fac parte din nouă republici. Dar colegii doar au spus despre un singur stat care avea de suferit sau relații dintr-un singur stat, Republica Moldova și Federația Rusă avea de suferit și ar fi un singur impediment sau singura problemă. Practic, dar Republica Moldova și Federația Rusă sunt doar două state din această comunitate. Colegii doar au discutat, nu au discutat deloc despre relațiile comerciale între Republica Moldova și Belarus, Republica Moldova și Kazakhstan, Republica Moldova și Tajikistan, Uzbekistan și așa mai departe și restul țărilor. Au spus doar că ar afecta relația dintre Republica Moldova și Federația Rusă. Respectiv acesta denotă faptul că CSI este o comunitate care este quasi controlată total de către Federația Rusă. Nu este o comunitate și un stat, este o organizație în care toate statele au drepturile egale și drepturile de vot sunt egale pentru toți. Acele spuse acum, vreau să spun că în baza argumentelor aduse de către colegii mei și în baza contraargumentelor și a arei de conflict care acum noi le-am depistat, și anume incompatibilitatea integrării Uniunii Europeană dacă este și acordul din cadrul CSI și a doua ar cauza probleme, înseamnă că acest sistem ca în calitate de statici și nu este o asociație, o organizație internațională bazată pe principii democratice în care statele pot intra și pot ieși oricând doresc fără a avea careva repercusiuni din partea fie comunității întregi,
fie a unui stat în parte. Vă mulțumesc și cu această ocazie consider că noi am învins în cadrul acestei moțiuni. Vă mulțumesc! Acș o clipă și încep discursul meu. Deci, dați să începem cu realitatea de astăzi. Este stupid ca să ne așteptăm să îmbunătățească relația cu ea în decurs de un an, 2, 3. Avem Ucraina care în 2018 a ieșit și la momentul de față nu e membru ea. Avem Georgia care a ieșit și la momentul de față nu e membru ea. Haideți să ne gândim așa și să vedem logic la realitatea de azi și cu ce ar fi mai convenabil când noi să ieșim din UE. Este două idei. Toți ne tindem atât de mult spre UE și NATO, da? Hai să luăm așa, ați spus că între comunitățile acestea nu există... o clipă, îmi cer scuză. Probabil nu-i camera prins. Dați să începem așa. Am spus cu toții despre faptul că între Uniunea Europeană și NATO nu sunt conflict. Avem cazul Greciei și Turciei. Ele ambele sunt membri cu NATO și oricum au anumite probleme de ordine teritorial. Din punct de vedere economic, UE la moment de față a fi o opțiune extrem de bună, însă pe termen lung, odată cu dorința Italiei și cu dorința Marii Britanii, care deja a ieșit, cum să vă spun, este destul de discutabil dacă este rezonabil. La momentul actual, nimeni nu ne dă, nu știu, verdicitate că noi dacă ieșim vom intra imediat în UE. Eu voi începe contraargumentarea echipei guvernului și după asta voi reține echipa opoziției. S-a început mai întâi cu problemele interne în CSI, pe vorbitorul întâi, și deja merge fix aceste probleme sunt în NATO sau nu e. Ideea din CSI, noi am explicat deja pe primul și pe al doilea vorbitor, relația dintre Republica Moldova și alte membri state CSI nu se rezumă doar la relația cu Rusia. Noi ne-am axat mai mult pe această parte pentru că este o problemă destul de mare și este însăși ideea de bază a întregii, nu știu, mare parte din economia Republicii Moldova oricum se bazează pe piața de desfacere Federației Ruse. A fost ideea că 80% din exportul noastre duc în UE. Și în fals, din tot ce am citit eu pe site-urile guvernamentale, procentajul de la 53 până la 62%. Mi-e interesant unde ați luat voi celălalt 20%. Și din care este 19% care rămân, merg deja în CSI. Ponderea deja deodată nu e așa de mare. Plus la asta, din top 7 parteneri externi, în cadrul cărora noi exportăm produse, 2 state membre CSI, care sunt Ucraina și Belarus, 4 sunt UE. Dacă să luăm invers la import, noi importăm mai mult din UE decât importăm din CSI. Și încă o dată ne arată faptul că noi dacă ne deschidem piața, noi mai mult să avem pierdut, pentru că noi să importăm mai mult din UE. Și ponderea pe piața externă va scădea, pentru că în primele 7 deja avem 2 state din CSI. Cum să rezonăm noi cumva faptul că noi azi pierdem 2 piețe mari, cum este Federația Rusă și este Belarus, în care la moment de față fermierilor noștri le este mult mai convenabil să exporte produsele lor în acea parte. După asta am faptul că este incompatibilitatea cu UE. Nu, serios, noi avem două exemple clare. Ucraina și Georgia. Ambele state ieșit din CSI, dar ambele state nu sunt în UE. Cele probabil nu vor fi o mult perioadă din timp. Din simplu motiv că au conflicte interne pe statul lor. Mi-e interesant fapt noi dacă ieșim din CSI și la noi în țară începe un conflict intern, noi să avem posibilitatea să ajungem în Uniunea Europeană sau nu. Și aici la moment de față mi se pare un răspuns evident și răspunsul e nu. Pentru că ne s-a dat exemplu statelor baltice. Hai să fim serioși. Statele baltice au intrat în UE când în Uniunea Europeană și NATO era în floarea puterilor sale. Iar atunci dezvolta din ce în ce mai multe state doreau să intre în ea. La moment de față, din ce în ce mai multe state merge vorba să iasă din UE. Pentru că însăși faptul că e o organizație suprastatală le ia anumite drepturi sale. După asta merge ideile că războaiele în CSI. Uitați, Uniunea Europeană și cea mai mare țară de acolo, din punct de vedere economic, e Georgia. Nu mersi. Nu Georgia, Germania, scuzați. Germania, din punct de vedere energetic, independentă de Rusia. Mi-e interesant, cum voi vă așteptați că Republica Moldova, prin gazoductul ăsta, Iași-Ungheni, să aprovizioneze ea singur pe dânsa? Ea n-are însăși gazoductul acesta, n-are posibilitatea așa mare ca să aprovizioneze tot statul cu gaz și, ca să aprovizioneze tot statul cu gaz și cu energie electrică. Ideea faptului că noi suntem un stat care suntem independenți din punct de vedere energetic, trebuie să dea mult de înțeles pentru toți. Mi-e fi interesant cum am trăit noi un an sau 2 până să construim un gazoduct ca să să iei din nou mai multe gaze în România, fără ca să avem electricitate sau fără ca să avem apă caldă sau, gază,
care noi să putem trăi, pentru că ele pur și simplu să fie anulați sau prețurile să fie atât de mari că noi n-am să ne putem permite. Nu mersim. S-a vorbit despre cele 5 milioane de lei care noi le trimitem în CSI. Noi avem ambasade în America de Sud, în Africa, în America Centrală, pe care se cheltuie mult mai mulți bani și noi nu avem niciun fel de relații puternice economice cu acele state. Voi chiar credeți că aceste 5 milioane de lei merită riscul să pierdem doi parteneri mari din care noi exportăm produsele cum ar fi Belarus și Rusia? Ne-am dat exemplu clar. Noi din Belarus exportăm tractoare, pentru că noi suntem o țară agrară în mare pas și avem nevoie de tehnică agricolă. Și exportăm, nu știu, transport public, autobuz, troleu, lucruri care sunt exportate la un preț mult mai mic decât ar fi dacă le-ar exporta din statele Uniunii Europene. Fapt și ar trebui să ne arăte direct faptul că la un moment dat are un anumit important CSI-ul și nu e doar o organizație fantomă. Noi am venit cu argumente conform că în CSI, până la urmă, este mai ok să fim parte în CSI decât să fim în afara lor, pentru că ar duce mai multe minus. Da, spune. Da, mulțumesc. O întrebare. Aveți statul quo, voi, echipa opoziției, în care străiește rău și asta o știu toți. O întrebare. De ce nu e bine? Dacă noi, echipa guvernului, propunem o alternativă măcar. Uitați-vă, în Ucraina la fel trăia rău și la moment nu trăiește mai bine, cu toate că alternativa voastră a fost implementată. Pentru că nimeni n-ar accepta. E dificil să accepti un stat care are atât de multe probleme interne, deodată nu e. Și însăși integrarea europeană nu deodată ridică bunăstarea socială a statului. Eu acum voi trece la resusținerea cazului echipei opoziției. În primul rând s-a vorbit despre faptul că relațiile dintre Republica Moldova și CSI-ul nu se rezumă doar la relațiile dintre Republica Moldova și Rusia. Faptul că Rusia este un stat agresor în unele cazuri, asta e drept și noi asta nu negăm. Însă ca să luăm pur și simplu, istoric vorbind, războiul din Georgia nu a fost început de Rusia, a fost început de georgieni care au atacat o entitate minoritară etnică și a fost pasă susținut acea minoritate de Rusia. Așa că a fost stupid ca să spunem că iau de Rusia a început războiul. Nu, georgienii au început războiul. În Ucraina a fost un pic mai diferit, însă esența e tot aceeași. Cineva a ieșit din CSI și din simplu motiv că Rusia e o putere geopolitică, nu a dorit să pierdă sfera de interes. Și l-a dus la pierdere de vieți omenești și a îndepărtat și mai mult Ucraina de intrarea NATO și în intrarea Uniunii Europeană. Pentru că pasă nici un stat nu ar dori să aibă conflicte interne în cadrul organizației sale. Așa că eu nu cred că ieșirea noastră la momentul actual și în momentul de față ar aduce cumva la îmbunătățirea relațiilor externe. S-a vorbit despre faptul că noi, din punct de vedere economic, am fost un stat, am fost membri dintr-o mare putere, URSS. Acolo toată economia era bazată pe faptul că fiecare regiune trebuie să intercoordineze una cu alta. Noi avem ideea că până la moment față, încă economia Republicii Moldova este dependentă de economia altor state din CSI. Ar fi stupid ca noi la momentul actual să ieșim din CSI și să ne bazăm pe o alternativă care nu este creată. După asta s-a vorbit despre faptul că însăși ieșirea din CSI a creat mai multe probleme decât mai multe beneficii. Pe termen scurt și pe termen lung de asemenea, pentru că nu este clar încă soarta Uniunii Europene. S-a vorbit despre independența energetică, s-a vorbit despre embargo, s-a vorbit despre faptul că noi încă importăm și exportăm destul de mult în CSI. Noi nu avem o pondere atât de mare în Uniunea Europeană cât să ne putem permite să pierdem un asemenea partener strategic. Deci, în partea, tot ce am spus astăzi, pe baza realității de astăzi, Republica Moldova trebuie să rămână în CSI. Și eu sper că această moțiune să nu fie votată. Mulțumesc! Bun. Eu o să vin cu ultimul cuvânt din partea echipei opoziției. În cadrul discursului de sumarizare nu se acordă întrebări. Asta e o mențiune mai degrabă pentru spectatori. O să încep în 3, 2, 1. Bun. Dezbaterea de azi a fost una simplă în esența ei. Am avut o echipă a guvernului care a vrut să fie principială și am avut o echipă a opoziției care a vrut să fie rezonabilă. O chestie foarte importantă care trebuie să înțeleagă toți cei care privesc dezbaterea de astăzi este că noi vorbim ca și echipa opoziției în dezbaterea de astăzi la situația valabilă și existentă la data de 28 februarie 2021. În situația de la 28 februarie 2021, noi considerăm că Republica Moldova nu poate să-și asume ieșirea și părăsirea CSI-ului. Am explicat asta pe 3 vorbitori,
prin câteva chestii foarte simple și clare pe care o să le mai trec o dată în revistă. La nivel de 3 puncte am avut. Unul la mână, relația dintre Republica Moldova și CSI, unde punctul nostru și ideea noastră a fost de faptul că chiar dacă asta nu este cea mai funcțională organizație, este o organizație care are potențial. Și o spus și Dan despre faptul că dacă ar fi este 5 milioane de lei care îi plătește Republica Moldova ca să fie membru acolo, cea mai proastă investiție de bani pe care o face Republica Moldova, cred că noi am trăit într-o țară mult mai frumoasă și am fi mult mai fericiți. La momentul de față, nu cred că asta e întrebarea cea mai mare și nu cred că asta e o sumă de bani care poate să schimbe lucrurile într-o măsură atât de mare. În schimb, iarăși o să reiterez, CSI-ul este pentru noi o ușă deschisă, o platformă pe care putem să comunicăm. Și asta e o chestie foarte importantă, mai ales în context regional și mai ales în context de poziționare geopolitică a Republicii Moldova, care este una slabă și proastă. Respectiv, noi trebuie să rămânem în CSI pentru că, din punct de vedere a relațiilor cu această organizație, avem o platformă de colaborare și discuții. Doi la mână, relația între Republica Moldova și Rusia, care este cea mai importantă și care ne interesează pe noi cel mai tare în dezbaterea asta dintre toate statele membre CSI, nu ne-am asumat să fim avocații Federației Rusă în dezbaterea de azi. Da, noi aveam foarte multe probleme cu dânsii, da, și alte state au probleme cu dânsii, da, poziționarea Federației Ruse nu mereu este corectă în cadrul acestei organizații. Totuși, dincolo de asta, am explicat eu foarte bine în argumentul meu două chestii foarte importante. Unul la mână că Rusia o să aibă de suferit dacă Republica Moldova părăsește astăzi CSI-ul și doi la mână din cauza asta Republica Moldova o să aibă de pierdut pentru că Rusia are foarte multe pârghii de a influența situația din Republica Moldova. Și noi din perspectiva asta, dacă privim relația Republicii Moldova cu Rusia luată aparte, considerăm că cetățenii Republicii Moldova să aibă de pierdut. O să aibă de pierdut fermierii care nu o să mai poate exporta încolo vin și mere, o să aibă de pierdut, studenții care nu o să mai pot participa la schimburi interculturale și multe alte grupuri despre care nu o să vorbesc acum din nou. Trei la mână vorbim despre relația dintre Republica Moldova și Uniunea Europeană, unde v-am spus foarte clar că sunt două lucruri diferite. Faptul că părăsim astăzi CSI-ul nu înseamnă că mâine suntem în Uniunea Europeană. Doi la mână avem acord de asociere care reglementează relația dintre Republica Moldova și Uniunea Europeană și nu există interdependență între dânsele. Trei la mână, n-are Uniunea Europeană nici obligație morală să-și îmbunătățească relațiile cu Republica Moldova dacă părăsim noi CSI-ul. Bun. Asta a fost ceea ce v-am spus noi. Și ultimul punct, Nicu v-a vorbit foarte bine despre cum o problemă de principiu niciodată nu este mai importantă decât o problemă reală care există și care trebuie soluționată. Da, principiile sunt bune, dar atunci când respectarea lor nu îți creează alte probleme. Hai să vedem ce a făcut echipa guvernului în dezbaterea și noi am câștigat-o. Ei nu ne-au spus că CSI-ul are probleme și noi am spus da, aveți dreptate. Ei nu ne-au spus că alternativa lor e o lume în care Republica Moldova stă la discreția vestului, în care noi ne orientăm doar încolo și respectiv devenim dependenți de vest. Ceea ce nu ne se pare nouă iarăși o atitudine foarte rezonabilă, dar cel mai important ce a făcut sau ce nu a făcut echipa guvernului în dezbaterea de azi a fost să răspundă la cum rezolvăm noi probleme care o să apară și anume, din toate aceste motive, noi considerăm că astăzi Republica Moldova nu trebuie să părăsească comunitatea statelor independente. Acestea fiind spuse, nu votați moțiunea. Mulțumesc! Este evident că fiecare dintre echipe își dorește bunăstarea generală a Republicii Moldova. Trebuie să delimităm și să observăm fiecare perspectivă și acțiune din partea fiecărei echipe. Pentru echipa opoziției este optim status quo actual, când noi de 30 de ani am ajuns la momentul respectiv într-o profundă criză politică, criză sanitară, economică, ceea ce a luat și a demonstrat faptul că noi suntem în comunitatea statelor independente, anume determinat să avem o creștere exponențială și vertiginoasă a economiei și a bunăstării generale a populației. Ce propunem însă noi? Noi propunem pe ansamblu o misiune vizionară în care noi dorim dezvoltarea Republicii Moldova atât pentru noi cât și pentru generațiile ulterioare. Noi vom evidenția 3 linii majore pe care s-au dezvoltat și palierele principale pe care au fost suprapuse argumentele din cadrul dezbaterii.
Echipa noastră își dorește ca Uniunea Europeană să fie un imperativ al dezvoltării noastre. Noi dorim integrarea și aderarea finală la Uniunea Europeană. Dorește această echipă a opoziției? Prin intermediul argumentelor sale a demonstrat că nu. Pentru că chiar și în cazul ipotetic când ei își doresc, ei nu au elaborat un mecanism care să demonstreze cum ei se vor integra dacă statutul de CSI este incompatibil cu integrarea și aderarea finală a Uniunii Europene. Deci, linia majoră pe care optăm noi este că vom părăsi CSI pentru că noi ne dorim în Uniunea Europeană, în timp ce în cazul opoziției acesta nu este posibil. Deci, o lume pentru noi deja este mai bună că optăm pentru un segment mare, larg de populație care ne oferă o bunăstare mai mare, în timp ce status quo actual a favorizat faptul că Republica Moldova în continuare se află într-o criză politică și economică. 2. Noi oferim un spațiu de securitate, sau cel puțin noi încercăm să-l oferim, pentru că la moment noi suntem extrem de vulnerabili și cum a demonstrat experiența anterioară, deși statele au fost Georgia și Ucraina au fost în comunitatea statelor independente care trebuia să le asigure securitatea lor, Rusia a luat și le-a atacat, a pornit război contra acestora. În timp ce noi, prin ieșire din CSI, vom precipita reformele ca să aderăm la NATO, care reprezintă esențialmente un spațiu extrem de sigur. Nu va mai atenta nimeni la securitatea noastră și integritatea teritorială. Complementar, prejudiciile economice pe care le poate comporta. Noi am spus, respectat în cadrul discursurilor noastre, că actualmente spațiul rusesc, atât energetic cât și cel comercial, nu este exclusiv. Majoritatea produselor sunt exportate în Uniunea Europeană, spațiul energetic poate fi interconectat și la momentul actual noi putem lejer să fim interconectați doar prin voință politică, să avem furnizori de gaz natural din partea României și a Uniunii Europene și la fel este și cazul produselor moldovenești. Consiliul de Miniștri a Uniunii Europene a remarcat faptul că piața este deschisă pentru toți. Este nevoie doar de voință politică. Chiar și exemplul embargoului rusesc. După ce a fost aplicat embargoul, creșterea a crescut practic, s-a dublat în câțiva ani. Și ce a rămas cifra infimă de câteva procente, care este o dată veridică de a Biroului Național de Statistică, ne demonstrează eficient că nu este piața rusească exclusivă și cea a CSI. Mai mult, noi putem chiar să păstrăm acest zone de comerț liber, cum s-a întâmplat în cazul Georgiei, și noi putem să ușurăm relațiile bilaterale prin intermediul acordurilor cu state CSI, nefiind parte a acestei asociații. Noi propunem o viziune revoluționară. Noi dorim să ne ușurăm lanțurile, să nu fim într-o comunitate în care există un stat, un prieten mai mare care ne dictează și ne ține într-o atitudine sclavagistă. Chiar și în accepțiunea când noi vom avea un șoc economic comercial, noi vom mânca mămăligă și vom îmbrăca puțuni de lână, însă vom dori ca generațiile viitoare să nu mai se află în status quo actual, când Rusia ne dictează, ne presează și ne valorizează acestuia, și vom dori să ne integrăm în Uniunea Europeană și NATO, care este o opțiune mult mai bună pentru noi și eminamente pentru generațiile viitoare. Mulțumesc! Eu o să mulțumesc tuturor participanților la acest meci. Cu siguranță a fost un meci interesant, cel puțin din perspectiva echipei noastre. Sper că și echipa guvernului a primit plăcere de la această dezbatere. Pentru că este o dezbatere publică, noi și pe YouTube și pe Facebook o să lansăm un sondaj unde toată lumea care privit dezbaterea o să poată să voteze cine l-a convins mai bine. De asemenea, aveți acces liber la comentarii, unde puteți să vă dați cu părerea, putem să discutăm în continuare. Cu siguranță spațiul de discuție există foarte mult. O chestie foarte importantă care a menționat-o Cătălin la început, ce o să reiterez, este că cele spus în dezbaterea de astăzi nu neapărat reprezintă părerea noastră personală, ci doar am fost exponenții acestor idei care le-am adus în dezbatere. Acestea fiind spuse, eu mulțumesc tuturor participanților pentru un meci frumos și împreună spunem da dezbaterilor la mai mult sau mai mare.